Hei, salutare tuturor, bine ați venit la Anis, videoclip nou cu Asia Amanda, soția lui. Facem un video și noi. Hai să încep dacă mărim. filmez. Ignorați sunetele, sunt verșorilor mei. Zice salutare! Salutare! Da, nu, că trebuie să mi se încarce. Păi te pui tu acolo și... Azi vom merge, cum să zic, să ne turnăm mașini. Stai că nu luăm asta. Stai, Stai să schimb. ce? Să ne luăm o mașină, haideți. Să ne luăm. Sper că se vede. Asta se vede cum se vede. Ne luăm o mașină de asta, de aici. Se vede? Ia. Luăm această mașinuță frumușică. E destul de faină. Nu e destul, foarte. Se vede destul de bine? Da? Nu mai știi că poți să faci ceva? Sunet încet, vă rog. Sunet încet. Fără niciun sunet. Da, odată Albert, o zi cu la videoul lui, nu știu cum îl cheamă. Pe asta. A picat camera. Așa, să zicem... Ceau! Acum altundeva. Să zicem aici. Spune-mi. Ciao! Ceau! Ciao! Da, azi, mă, merge să ne turnăm, să facem și noi ceva cu mașinuțele alea noi. Uite-te. O, nu se schimbă. Dar așa se vede destul de bine, nu? Acum merge să ne luăm mașinuțele alea. Da? Filmez? Eu filmez, liniște. Ce mai fain, ce trăcici. Da, stai să vedem unde-i. E de 5, da, suntem aici. Da, acolo ne punem să ajungem la... Nu avem nevoie de mouse până acolo. Deci... Da, azi, cum să zic că... Mă face videouri. Trebuie să scriu. Astea nu știu câte la video. O să se numească mașina tu... Cum să zic... o să facem, cum să zic... O să le distrugem, cred, sau... Mergem să le turnăm. Le punem spoiler. Gata. Am și am ajuns în garaj. Și am ajuns. Stai că asta nu lăsăm aici. Ia caută-mi Albert Vlog. Ia fi atent, gentul. Uite-te, Știu hack-urile. uite. Și am GTA 4 și am hack-urile. Vezi că Vrei să te minte care GTA 4 nu are? Cine? Tu. Ba, am. Unde? În Germania sau Spania? Aia. Eu am în Spania, jur. E, pe atunci e ceva. Da, uitați-vă și la astea două cumpărate. Stai să-mi caut canalul. Căutați canalul și dați-mi și mie like, că vă dau și eu vouă like-uri. Cum te chemi? Uite gaming. Uite gaming. Pune-ți altul, că astăzi
secret. Nu. Mai mulți care se cheamă Wazy Gaming. Da. Wazy Gaming ăla de Smoke, normal. Ăla e, Wazy Gaming e de Smoke ăla cu Wazy Gaming 99. Mi-l cauți, te rog. Caută-mi-l tu, știi? Și îmi dai like. Wazy Gaming. Da, zi mare, zi tu pe litere. Spune tu. Spune-i tu că eu mă duc. U-E-Z-Z U-E-Z-Z-Y Y G-A-M-I-N spațiu Gaming. cu G mare. Da. G-A-M-I-N. Da. Nu ți-l găsesc. 6. Nici nu. Dar nu apare cu mine. Apare cu tine. Ce? Apare cu tine într-un videoclip. Da, scuzați, am discutat cu Albert că mă enervează acum cu canalul lui. Și dacă vreți să vă abonați la canalul meu care se cheamă Albert Vlog. Și nu uitați să vă abonați și la Mari Marian. Da. Și ar trebui să opresc muzica. sau poți stai că încep să filmezi bine. Bă, dar nu faceți cu liniște, ziceți decât salutar toată lumea și atât. Și când ajungeți la inimă atunci. Bă, se vede mai bine. Da. Dar acum mută camera și începe să filmez. Pentru că eu sunt vedeta. Pentru că eu mă joc. Corect? Ei, bună ziua toată lumea! Astăzi vom filma cu Mari Marian. Hei! Hei, eu sunt Anis. Este atât de Anis care filmează videoclipul lui. Da, pe canalul meu pe Wazy Gaming. Și să nu Căutați. uitați să vă abonați. Și la Dați mine. like Și la Mari Marian. dacă vă place. Și la Mari Marian. Pentru că sunt tare și am 11 abonări. Da. Asta, acum trebuie să ne facem, cum să zic. Am uitat că vreau spoiler la asta. Și încheiem.